Bună tuturor și bine ați venit sau revenit pe canalul meu. Eu sunt Ale, iar azi am să filmez un nou clip pentru voi și este vorba despre produse terminate. În sfârșit am reușit să filmez acest clip. De când am filmat ultimul clip cu produse terminate s-au strâns o grămadă de produse, așa că azi am să filmez acest clip pentru voi. Și am să mai adaug în acest clip încă un clip, să zic. O să filmez și un unboxing de la Oriflame al campaniei numărul 9, din cauza faptului că n-am reușit să mă ocup de Oriflame în ultimul timp, n-am reușit să mă ocup nici de canal. Ați observat că n-am postat de foarte multă vreme și nu o să mai spun de aici încolo că o să postez sau o să filmez într-o anumită dată sau un anumit clip, deoarece am văzut că dacă nu mă pot ține de chestia asta nu-mi place, așa că atunci când o să filmez o să vedeți și voi. Dacă doriți să vă apară notificările atunci când postez, puteți să vă abonați la canal cu clopoțel și atunci o să vă apară tot ce postez. Așa că, da, fără să mai întindem timpul pentru că am puțină memorie și lumina începe să se cam ducă, o să încep cu produsele terminate pentru că sunt o grămadă, sunt într-o pungă atât de multe sunt și am să filmez acest clip. Dacă o să mai găsesc produse care nu le-am inclus în acest clip, o să le filmez în clipul viitor de produse terminate. Deci, da, să începem. Am aici trei săpunuri. Unul este de la FA cu nucă de cocos, care mi-a plăcut foarte, foarte mult. Miroase bine, este ok. Probabil o să-l mai recumpăr sau o să le iau pe alte arome. Apoi o să am cumpărat încă două săpunuri DAF care le-am terminat. Acesta este cu smochine și cred că floare de portocaliu, iar acesta este unul exfoliant. Am avut nevoie pentru piele de puțină îngrijire, așa că am folosit săpunurile de la DAF și vi le recomand pentru îngrijirea pielii, sunt foarte bune și vi le recomand. Puteți să le luați în ce mirosuri vreți voi sau exfoliant sau normal sau de care doriți voi. Apoi am terminat un șampon uscat de la Hairix, din nou este acesta pentru păr gras, chiar mi este foarte bun și îl folosesc foarte des, așa că vi-l recomand și vouă, mai ales pe căldura asta, este foarte, foarte bun. Apoi am terminat încă un gel de curățare pentru față, este acest gel de curățare de la Optimals pentru ten sensibil și uscat. Are 150 de ml și m-a ținut destul de mult, are pompiță și este un gel de curățare foarte bun, vi-l recomand. Apoi am terminat încă două paste de dinți, cred că sunt două, o să vedem mai încolo în pungă dacă mai găsim. Momentan văd doar acestea, sunt două de la Colgate, ăsta este o pastă de dinți pentru protecție, pentru a neutraliza acidurile, în fine, și asta este o pastă normală de dinți de la Colgate. Îmi plac foarte mult cele de la Colgate și cele de la Oriflame. Apoi mi-am mai terminat încă un gel din acesta pentru raz, este foarte bun, vi l-am mai arătat și în alte unboxing-uri, în produse terminate, cred că vi l-am mai arătat. Are 150 de ml și vă ține destul de mult, este foarte ok acest produs și vi-l recomand. Apoi am terminat o mască pentru păr, este o mască cu mango pentru revitalizare și este pentru păr colorat, adică păr vopsit cum am eu, și chiar mi-a plăcut foarte mult, ale 30 de ml va ajunge pe toată lungimea părului, mai ales dacă aveți un păr lung, va ajunge pe tot părul pentru că este destul de mult în acest ambalaj. Apoi am terminat un gel de duș relaxant cu lavandă de la Love Nature, este acesta. Am mai terminat un conditioner, un balsam de păr pentru păr vopsit, tot de la Love Nature, din această gamă, este un balsam destul de ok. Am aici și șamponul tot din aceeași gamă pentru păr vopsit, tot la 250 de ml sunt ambele.
Am terminat și un conditioner de la Eleo, este acesta care știți foarte bine că îmi place extrem de mult și știți că vi-l recomand. Pe lângă acesta am terminat și acest șampon, tot de la Eleo, știu că arată ca naiba, dar l-am strâns ca să iasă tot produsul din el. Are 200 de ml, conditionerul are 150 de ml, este pentru toate tipurile de păr, la fel și șamponul și balsamul și vi le recomand deoarece știți foarte bine le folosesc de o grămadă de timp și îmi plac extrem de mult. Am terminat și din gama asta de la Hairix un șampon pentru reparare, are 400 de ml și mi-a ajuns o grămadă de timp. Apoi am terminat o mască pentru față de la Love Nature, este o mască pentru ten uscat și le folosesc foarte des pe acestea. Folosesc și asta pentru ten uscat și cea pentru ten gras, pentru că am unele probleme cu tenul. Uneori mi se usucă și mi se cojește pielea, alteori mi se unge foarte rău, mai ales în zona aceasta a nasului și pe aici. Dar da, încerc să am grijă de tenul meu pe cât posibil. Am terminat și o mască de la Hairix, tot așa pentru reparare este aceasta, are 200 de ml și va ajunge destul de mult. Mai am încă una în baie și o folosesc de ceva timp și am ajuns la jumătatea ei. Am mai terminat și un cleanser, tot așa pentru față de la Love Nature, este pentru ten uscat cu ovăz și are 150 de ml, este foarte bun, am avut și crema și mi-a plăcut extrem de mult. Am mai terminat un deodorant 24 de ore, acesta îl am, habar n-am, nici nu știu de unde îl am, dar îl aveam de ceva timp și m-am gândit să-l termin, 24 de ore cu 0% aluminiu. Apoi am terminat încă o acetonă, un dizolvant din ăsta de la Farmec, are 50 de ml și ajunge destul de mult, curăță foarte bine unghiile și este destul de ok. Apoi mai am niște produse de make-up, deoarece mi-am făcut puțină curățenie în colecția de make-up și am încercat să îmi arunc produsele care erau de mult și care au dat să expire. Am două fonduri de ten de la Milani, este vorba despre 00 Be Light, este acesta cel mai deschis, și am 06 Sun Beige, tot de la Milani. Sunt acestea și nu le-am terminat încă, dar sunt de mult, așa că am zis să le arunc. Am mai zis să arunc și două linere din astea de la Avon, le am de foarte, foarte mult timp, nu le-am folosit de o grămadă de timp și stăteau acolo, așa că cred că au și expirat, așa că am zis să le arunc. Apoi, uite, mai am încă o pasă de dinți de la Colgate, este una din asta mică, în variantă de 50 de ml, care era pe aici pe fundul pungii. Am terminat un concealer de la Oriflame și un concealer de la Boys and Berries, așa că am zis să le arunc. Mai am un fond de ten de la Giordani Gold, este acesta care vă spuneam că îmi place foarte mult. La un moment dat mi s-a cam stricat formula la el, se desparte, după cum puteți să vedeți, este și de mult, nu mai am nuanță să vă spun pentru că am pierdut chestia asta de pe fundul borcănașului. Și m-am gândit să arunc și această bază pentru ochi de la Milani, deoarece era de mult și v-am zis că am avut ceva probleme cu ea, așa că am zis să o arunc. Și mai am aici încă un cleanser de la Nove Age, este acesta care l-am terminat, a fost doar o monstră și a fost ok, probabil o să-mi cumpăr și în varianta normală. Apoi să trecem la Oriflame, deoarece produsele le-am terminat, punga este goală, nu mai am nimic aici, doar că mă grăbesc pentru că nu mai am memorie și este foarte, foarte nașpa. Am avut în comandă acest set, este un set nou, loțiune de corp și gel de duș, sunt aceste produse, miros foarte bine și le-am avut în comandă. Apoi am mai avut în comandă încă un set în care era două produse, era nu fondul de ten, cum îi spune, parfumul
Giordani Gold Original și un mascara, care le-am avut tot pe comandă. Am avut un spray de picioare cu mere, care miroase foarte bine și are tot așa 150 de ml, cum era cel cu mango. Apoi am primit la programul de loialitate, cred, un set din acesta cu parfum și loțiune de corp. O să-l desfacem să vedem, pentru că nu l-am desfăcut până acum. Este acesta, se scoate așa și are parfumul în el și loțiunea de corp și arată foarte, foarte bine. Apoi am avut pe comandă o pilă pentru picioare, este aceasta. Am mai avut acest produs care l-am înlocuit cu taxa de transport, este un gel pentru față de la Love Nature și mai am încă un produs din această gamă, tot cu portocală și cu caise și îmi place foarte mult, așa că am zis să încerc și acest gel. Mi-am cumpărat o pastă de dinți, deoarece toate mi erau pe terminate, de la Optifresh, este acea gri care este mai mentolată, dar pe cea albastră n-am găsit, așa că mi-am cumpărat-o pe asta. Am mai avut pe comandă un săpun din acesta de la Love Nature, din gama asta nouă cu fructul pasiunii și ananas. Iar ultimul produs este o apă de parfum Eclat Amour, care l-am mai avut și eu și l-am comandat pentru o prietena de-a mea, pentru că îl iau ca și cadou de ziua ei. Sper să nu se uite la acest video până când nu o să îl dau. Și în comandă mai am doar catalogele care sunt aici, acestea și factura. Cam astea au fost produsele care le-am avut eu în comandă și produsele terminate. Sper că v-a plăcut acest clip, îmi cer scuze că eram foarte pe grabă, dar v-am spus că mă lasă memoria. Iar noi ne revedem data viitoare la un nou clip. Nu uitați să vă abonați, să dați un like acestui clip și să-mi lăsați în comentarii sugestii de noi clipuri sau subiecte pe care doriți să le discutăm pe acest canal. Iar noi ne revedem data viitoare la un nou clip.